Suntem și bine am găsit astăzi să omorâm dragonul. Suntem pe telefon? David, unde ești? Aici am găsit, nu găsim dragonul. Era să... E aici! Eu mă duc cu sabia. Ok. Da, aici suntem cu dragonul. Mi-e frică să ne dăm păsării. Mi-e frică. Da, mă! Bă, vreau să mă știu pe el. Mai omor Enderman-ii. Omoră-l! Eu aștept să vină aici în ea. Hai până tu să... Eu mă pun jos, eu joc așa. Hai, treaba că nu-l văd. Eu văd. Deasupra mea. Bă, nu văd. E energie. Mă, dar de cu sabia. Zici tu cu el. Eu mă duc și dau cu ce să dau. Știi cu ce-i dau? Cu poțiunea de aia. Mă trag în el. Eu nu cred că ne putem și pe el. Bă, dacă terminăm jocul anul, da. Dragon, oare? Poate, nu dă. Că nu îl văd, unde e? Aici. Bă, facem pe... Tu lucra acolo, că eu lucru. Holy fucking La shit. bolsare. Să putem pleca de Fă aici. portalul. Eu vreau să plec de aici. Dar nu știu cum era. Bă, eu vreau să... Bă, pun mai multe torțe aici. Ei? Da, o să punem pauză. Da, am revenit. Nu, omoră-l. Câtă viață mai are? Unde plec? Trebuie să stăm pentru un dragon futut. Upsi, n-am vrut să spun. Nu-i greșeală. Vezi că târzează. Serizează, pus pe el. Te pun pe internetul aici. Da. Bine, n-am vrut să spun asta. Sper să dați un like. Da, o să punem pauză. Am revenit. Tu lucru acolo. Nu, eu lucru la astea, cu tăile în gură. Nu pot. Nu e doar. Mă, dar nu mai fă portalul. Ba, eu îl fac. De ce? Ei, nu, trebuie să-l câștigi portalul. Dacă l-am trebuie să-l lăsăm pe ăsta. Nu supără dacă le mărim astea. Și după aia vine după noi. Așa vine după noi să le mărim. Bă, eu mă uit dacă nu... Da, trebuie tipul. Nu-l omor asta, tu stai de vorbă cu el, adică să-l omori. Știi? Eu lucru aici. Lucră cu el. Eu lucru cu portalul. Nu lucru la portalul. Încearcă să-l ții No, bitches, go. Da, cu dragonul ăsta te-i supărat pe mine. încerc să... Dacă e... Cu sabia. Că când vine aici, s-ardă. Aici. Bă, ocupat. Dar nu văd ce putere are. Gata, cred. Nu e gata. Nu merg cu portalul, e rătat. Deci am zis că trebuie să-l câștigi după ce l omor. Hai, Milu! Eu nu pun aici. Omoră-l! Că trec și corpul, el! Și e sabia atunci. Uite ce mult se fac! Eu aici atins arcul, nu mă întere. Nu pun apă.
Necantez arcul. Ce bucate îi dau peste față. Gata. Dacă vrei și tu. La televizor ce te duci Ca la o grămadă de chip. Nu la televizor, ești tu. Ăla necantat arcul. Vezi câtă viață e dacă le centez. Ce cu arcul? Stai mă să te vizezi, să-i dau. Hai să ne generează viața. Eu sparg. Să nu mai genereze viața. Ce să sparg ăsta. Nu mai genereze viața. Gata. Nu știu cam departe. Cam departe. Până ai grijă până îl sparg eu. Scrie Stony Box. Să scrie canalul. Și dai mă cu sabia. Dai. Să nu susține locul ăsta până îl sparg tot. Totalii. Ăsta. Nu sparg. De ce îl spargi? Că nu pot să-mi generez viața. Că așa nu mai ne lasă să ieșim din ăsta. Că portalul, ăla-i portalul, da, după ce câștigăm, ăla-i portalul. După asta ce nivel ne dă, punem păreri. Păca mea, el, ăsta-i pe loc. La câteva bucate. Bă, s-a băguit. Nu s-a băguit. Am o supărtare, el mai a pus. Mă, trebuie. Ce mă țipă, dragul Dacă vrea să o ăsta. cunoști și de-o fost albi. O fost și balbi. De nu să cacă pe la audio. Eu arăt, ține scris treaba asta. Mă, eu stai Țiganii tăți o doriți. ăsta. Când au auzit ca un. Ca a zis Ali. Tăți și fata, Lorina, toți, Cali, Ali. Tăți, tătă lumea. Nu mai generează viața. Cine pune? Nu uita cu sabia de asta enchantată. Nu te caliază. Nu să-i Dar dau. cât de viață are, uite-te acolo sus pe aia movă. Păi e minul când mai merge acolo. Dai! Până nu se-i dă. Am mulțumit. Mă de aici, bă! Mă de aici, stai pe loc! Păi nu mai are multe viață. Tot acolo stă. Hai mă, acolo are puțină viață, Ce-ți minu. cumpără mami ceva? Promis că ești cu minte. La pizza. Unde-i, mă? Bagă prin pereți. Mică nu mai are. Ce viață mai are? Are viață puțină. Dai. E câtă viață mai are. Uitați-vă acolo sus. Cât o să... A tărțat. Un pic de viață mai are. Mai dau una mare. A tărțat. M-a omorât dragonul. Oh my god! Oh my god! Mă, de nivel. E nivelul. Ți-am zis că zage portalul. Dar să mă arăt? Da. Da! Meli, nici mi-am făcut Minecraft-ul. Am terminat Minecraft-ul.
Minecraft, cine l-a făcut? Stai să văd. Stai că văd eu. Mojang. Eu am ieșit. Vai, mamă. Mai intrăm să batem dragonul? Mai intrăm încă o dată. Mai vreți să intrăm încă o dată? De unde e dat? Acolo. Tot acolo. Stai că mai intrăm încă o dată. Hai mă cu mine. Dacă eu îl găsesc. Aici Tony. Așteptați-mă. Stai că zic eu unde e. Eu l-am găsit deja. Lumânare. L-am găsit tot. Hai Tony. Stai că mai La luăm. portal. Da. Așteaptă-mă. Suntem acolo jos. Vino, dar așteaptă-mă. Stai că eu știu eu. Hai după mine. Hai Tony acolo. Tony, poți să vezi un om care atinge ceva sau o fată? Lasă-mă. Ai ajuns acolo? Acolo, da? Nu știu ce era. Gata, eu am ajuns din nou acolo. Eu. Înăuntru acolo. Ia, fix acolo am ajuns eu. Fix la ăla. Da. La portal. Da. Acolo și eu. Bă, dacă nu mai e portalul. Dacă nu ai portal, nu ai portalul. Sigur că o să fie. Hai că eu mă E da, dacă nu e tot. Eu mă arunc. Stai mă, dar stai. Ei, atât de bebelați, 12, de 15, nu știu, că întreabă pe mea. La câți ani? Nu te contați că nu văd nimic. Dar tu proastă, Puri, dacă trebuie, că n-am ce să fac, ce vrei să fac? Ce, că ți-am luat o dubută Gata. să meargă sânge în sus, ce fac? Hai. Nu, lasă, nu mai lua, dă-le pulă, nu mai lua, dacă Ai ai intrat? grijă, lasă-le acolo, nu mai Nu mă vezi. Dar nu mai trebuie, dă-le, Ai doar pus să ochii? tu casă. Doar mă fac cu aia să țin mai tât, aia, cât să În fac. Ender. Ia-ți o Mary! pită, ia-ți o conservă. Să intru din nou? Să intru din nou? E pulă să te putu. Ai văzut că nu. Nu mai e dragonul. Dragonul nu mai e. Calciu-și, mă. Da! Sper să dați un like, să vă abonați. Și Calciu și manezul, atâta. cam atât cu acest episod. Pa, pa! Yay!